Cum se face că Iisus Hristos l-a luat atât de mult în serios pe Lucifer, numindu-l Domnul puterii văzduhului sau Dumnezeul veacului acestuia, iar când acesta i-a oferit toate bogățiile lumii, nu l-a apostrofat și nu i-a spus: nu sunt ale tale, deci n-ai avea cum să mi le dai? Dacă Hristos, adevăratul Dumnezeu, era deplin conștient că Lucifer controlează în fapt această lume, că e în stare să manipuleze știința, educația, politica sau chiar fenomenele naturii pentru propriile lui scopuri, cum ar trebui să fim noi? Poate cineva își imaginează că euforica ecranizare a lui Tom Capinos, Lucifer Morningstar, care l-are în prim plan pe simpaticul actor galez Tom Ellis în rolul temutului demon ancestral, chiar ar putea avea de-a face cât de cât cu elemente ale realității. Serialul dă până credibil decizia ipoteticului înger căzut de a se stabili în Los Angeles, orașul îngerilor, pentru a petrece ceva timp pe pământ și a înțelege mai bine omenirea, nu-i așa? Se săturase chiar și el de a mai fi sluga cu mintea neînțelesului Dumnezeu Tatăl la locul de muncă numit iad. Dacă lucrurile ar fi așa cum le prezintă scenariile hollywoodiene cu demoni chipeși și empatici. Însă s-a demonstrat vreodată în întreaga lui istorie că Lucifer a dezvoltat chiar și o singură intenție bună în ce ne privește pe noi, oamenii pieritori? Sau că n-a exploatat spre pieire eternă orice punct slab din viața noastră? Actrița Megan Fox, una dintre cele mai populare și căutate actrițe de la Hollywood, a admis că ea și logodnicul ei, cântărețul MGK, își beau sângele unul altuia. Acuzată de practici sataniste, Megan Fox a ținut să-și liniștească fanii și a spus că face lucrul acesta doar în scop ritual și numai câteva picături. Megan Fox a continuat cu dezvăluirile în cadrul interviului și a spus că este fascinată de supranatural și practică diverse ritualuri. Citesc cărți de tarot, sunt pasionată de astrologie și recurg la toate aceste practici și meditații metafizice. Fac ritualuri când e lună plină sau nouă, toate acestea, dar se întâmplă cu un motiv anume, a declarat actrița. Megan Fox, care este urmărită pe Instagram de peste 20 de milioane de oameni, a explicat că este foarte atentă în timpul acestor ritualuri. În schimb, iubitul său este fix opusul. Să vărsăm câteva picături de sânge și să bem fiecare, zic eu, în timp ce el, mult mai agitat și haotic, este dispus să-și taie pieptul și să spună "i-am sufletul", a spus Megan. În urma acestei dezvăluiri, actrița a fost întrebată dacă iubitul ei a recurs vreodată la acest gest, mai exact să se taie pe piept. Nu s-a întâmplat. Poate nu chiar așa, doar o versiune mai soft, a lămurit ea. O practică din ce în ce mai cool printre vedete și nu numai, satanismul este privit de cei mai mulți ca un show modern și nimic mai mult. Doar un joc. Dar merită să te joci cu ceea ce nu știi cu adevărat? Când ocultistul Magus Anton Sandor Lavey a fondat Biserica lui Satan în anul 1966, el a declarat că satanismul este religia instigatorului jucăuș. Victor Damian Razo, pe numele real Hector Londonio Villegas, cel care a construit o biserică satanistă în Columbia, în anul 2016 a insistat față de autorități că el nu practică satanismul în forma demonică, ci în forma luciferică. Noi nu ne închinăm diavolului, noi ne închinăm unui înger numit Lucifer, care a fost conceput inițial ca un înger al luminii, iubirii și păcii. El a explicat diferența dintre Satana și Lucifer. Satana a fost conceput în mintea noastră ca un înger al lui Dumnezeu, ca un diavol, în funcție de cultura fiecărei țări. Cel mai bun aliat al religiilor este diavolul, fără el nu ar fi nicio religie. Satana este un individ bun și are o forță pozitivă, divină, drept pentru care poate fi adorat și venerat. Astfel, Satana este considerat de credincioșii săi ca având o notă virtuoasă. Ce confuzie! Pentru unii Lucifer se identifică cu Satana, pentru alții nu. Și totuși are o vizibilitate din ce în ce mai bună, grație și multelor filme hollywoodiene impregnate cu practici oculte. 830 de participanți au cumpărat bilete pentru convenția SatanCon în luna mai 2023 la hotelul Marriott din Boston. Convenția a început cu ruperea paginilor din Biblie în uralele celor adunați care au strigat în final obsesiv "Lăudat să fie Satana!". Templul satanic, organizatorul, susține că gruparea a crescut de la 10.000 de adepți în 2019 la 700.000 în prezent.
Dacă vrei această lume, fă din Lucifer Dumnezeul tău. El îți va putea dărui orice vei vrea. Bani, faimă. La urma urmei, fiecare are dreptul să aleagă orice, nu-i așa? Fără să-ți spună inițial că vei avea un preț de plătit la final, nimeni nu poate părăsi restaurantul fără să-și achite nota de plată. Dar dacă ți-aș spune că dincolo de Megan Fox, Magus LaVey și alți câțiva din lumea lor, Lucifer este venerat de cei mai mulți oameni ai planetei, fie deschis în organizații secrete, fie mascat în unele biserici creștine sau în varii religii păgâne, mai crede? Nu? Dar Biblia, ai crede-o? Lasă-mă să-ți arăt top 7 lucruri din Biblie despre Lucifer.